Dragă suflet stelar, frica nu vine din întuneric, nici din durere, nici măcar din moarte. Frica se naște în noi atunci când uităm să avem încredere, când nu mai credem în planul divin, când în inima noastră apare îndoială, acea fărâmă mică, dar zgomotoasă, care ne face să uităm că suntem purtați. Și atunci mintea preia conducerea. În straturile cele mai vechi ale trupului, înăuntrul sistemului nostru de alarmă, corpul tresare, mușchii se încordează, inima bate mai tare și strigă: fugi, luptă, apără-te! Este limbajul supraviețuirii. Dar uneori nu e nicio amenințare reală, doar o umbră, o idee, o amintire. Și totuși, frica apare, pentru că mintea noastră limitată o hrănește cu povești. În spatele cortinei gândurilor, inconștientul lucrează tăcut. Traume uitate, frici moștenite, răni pe care nu le mai înțelegem, dar le purtăm în oase și în vis. Frica nu e doar un răspuns, este o moștenire, un ecou al tuturor momentelor în care nu am știut dacă suntem iubiți, dacă suntem în siguranță, dacă viața e cu adevărat pentru noi. Și totuși, dincolo de toate acestea, mai există un strat, cel mai subtil, cel mai profund. Frica se naște, în esență, din separare, din uitarea adevărului că suntem unul, când credem că suntem singuri, că totul depinde doar de noi, că nu există o putere mai blândă care ține totul la oaltă, apare frica. Și o numim anxietate, fobie, nesiguranță. Dar în esență, toate poartă același nume: amnezia sufletului. Trăind în frică, uităm că sufletul nu poate fi rănit, că nu am greșit calea, că ceea ce pare haos este, de fapt, o coreografie precisă. Și atunci, poate, frica nu e un dușman, ci un mesager, un înger care ne șoptește: întoarce-te, nu în lume, ci în tine. Este o ușă și dincolo de ea e acasă. Adevărata siguranță nu înseamnă să fim feriți de durere, ci să avem încredere adâncă că durerea însăși face parte din îmbrățișarea unei iubiri care nu ne-a părăsit niciodată. Este curajul de a ne lăsa purtați, fără să știm unde, de o mână invizibilă care vede dincolo de margini, dincolo de timp, dincolo de teamă. Noi nu suntem frica, suntem conștiința care o luminează, suntem respirația care o ține fără să o respingă, spațiul care o cuprinde până când ea se topește în blândețe, în reamintire, în adevăr. Suntem tăcerea de dincolo de tremur, lumina de dincolo de ziduri, viața de dincolo de moarte. Suntem iubiți, suntem purtați, suntem eterni, din totdeauna pentru totdeauna. Cu iubire mă înclin pentru tot ce-am ales să fim.